Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 2 până pe 8 februarie. Așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, mesajele pot fi de asemenea relevante și pentru voi. Vă reamintesc că este o lectură generală pentru un colectiv larg, așa că luați din lectură doar ceea ce simțiți că rezonează cu voi. Înainte să începem lectura pentru Zodia Săgetător, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici, care mă susțin, și să vă spun că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima oară și simțiți că acest canal vă aduce claritate, ghidare sau liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și, dacă doriți, îl puteți susține printr-un simplu like. Aceste lucruri nu costă bani, decât plăcere și dorință. Și începem, dragilor, această primă săptămână din februarie cu energia voastră, energia bufonului. Avem Zodia Vărsător, poate că unii dintre voi aveți legături strânse, nu știu, ascendentul poate în această zodie, și de asemenea cu Uranus. Ceea ce mi indică un lucru foarte important. Schimbări, dragii mei. Schimbări care vă vor influența, vă vor impulsiona să fiți poate mai independenți, să fiți poate un pic mai rebeli, să vedeți exact ce comportamente vă deranjează și să încercați să vă eliberați de anumite restricții, să probați ceva nou, să vă desprindeți de acel nucleu familiar în care ați stat până acum, și asta doar pentru a obține ceva care este de interesul vostru. Cum de asemenea această energie mă trimite cu gândul la anumite aspecte din viața voastră pe care vreți să le lăsați în urmă. Ce ar mai fi de spus? Această energie poate arăta încercarea voastră de a ieși din acea rutină zilnică. Poate arăta asumarea unor riscuri vis-a-vis de o nouă situație care va apărea în viața voastră. Este, aș spune, eu cel puțin din punctul meu de vedere strict personal, văd planeta Uranus ca acea planetă care aduce lecții de viață importante și care te îndeamnă să ai curaj să te deschizi către noi orizonturi. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în perioada 2-8 februarie. Încă o dată, ce vine pentru dragii mei din Săgetător în perioada 2-8 februarie. Să vedem. Să știți că această săptămână, per general așa, cel puțin ce am văzut eu până la zodia voastră, aproape 3 sferturi din zodiac, are această înclinație în a aborda un pic lucrurile într-un mod total diferit, în a vă exterioriza. De ce? Avem împărăteasa. Probabil mult mai accentuat ceea ce voi spune acum pentru cei care aveți și un ascendent în Taur. Puteți desigur să urmăriți și celelalte zodii. Dacă vă cunoașteți ascendentul, fără probleme puteți urmări celelalte zodii în care apare ascendentul vostru. În cazul de față, ce ne spune acest arcan major?
Ne spune faptul că sunteți mult mai interesați de ce este frumos. Vreți să fiți mai atractivi. Vreți să vă dezvoltați acea autoestimă. Vreți să aveți o stabilitate. Să vă luați un angajament poate ferm sau aveți nevoie de un angajament ferm. Poate că sunteți un pic mai generoși. Poate că vreți să aveți o stabilitate financiară. Vreți să vă folosiți de toate aturile vizibile pe care le dețineți în a obține ceva important pentru voi. Dar așa ca și concluzie vreți să ieșiți în evidență. Și nu mă miră pentru că tocmai am avut pe 1 februarie acea lună plină în Leu care îndeamnă la acest lucru, da? La a ieși în evidență, la cumva să vă fie recunoscute valoarea și efortul pe care voi îl faceți. Aș spune că pe partea asta muncii lucrurile cumva parcă încep să se miște. Începe să se întrezărească poate posibilitatea unei avansări sau vă vine o idee foarte inspirată care să vă aducă poate un job stabil sau, cum să spun eu, ceva de durată. Dacă vorbim de bani, împărăteasa vine cu șansa unei investiții. Sau, pur și simplu, să aveți ocazia de a face poate o donație pentru o anumită cauză importantă sau pentru o anumită persoană care are nevoie de ajutor. Sau să faceți ceva legat de bani care este important pentru voi și care va aduce o împlinire totuși la nivel sufletesc. Partea asta sentimentală, aș spune că există acea dorință ca relația în sine să fie mai dulce, să fie mai profundă, mai adevărată. Cum de asemenea putem vorbi pentru cei singuri de, cum să spun eu, acea idee că trebuie să fiți mai atractivi și atunci apare acest interes în a schimba felul în care te îmbraci sau a schimba felul în care îți porți părul sau să faci acea schimbare la nivel exterior în așa fel încât să atragi mai mult. Cumva să vă puneți în valoare și ce aveți din punct de vedere fizic și nu numai intern. Acum, ce nu prea este favorabil pentru voi, îmi cer scuze, ce nu este favorabil pentru voi în această săptămână, avem judecata, unul dintre trei arcani majori care aduce energie acestei luni februarie, ceva din trecut, care e posibil să revină în viața voastră și unde voi va trebui să luați probabil o decizie fermă sau o decizie chibzuită, înțeleaptă, pentru că poate juca, în funcție de ce alegeți să faceți, poate juca un rol defavorabil pentru voi în această săptămână. Putem vorbi de o veste venită prin telefon, venită pe e-mail, cu ceva legătură din trecut, poate e vorba despre tind să cred, și asta vă spun la modul cel mai cinstit, încercați să nu acționați imediat cum primiți această veste. Pentru că primul impuls ar fi gata, mă apuc, fac, dreg. Nu este cea mai bună soluție. De ce? Pentru că văd aici ce este favorabil pentru voi, ține de justiție. Și putem vorbi de justiția asta terenală, nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, deci aici avem Taur, aici avem Gemeni. Dar în funcție de cum veți aborda voi această veste care ajunge la voi, are legătură cu justiția. Nu știu, aș spune că
posibil să fie ori un proces de culpă, de vină, sau chiar un proces care ține de judecătoria asta noastră, terenală. Dar nu acționați din impuls. Încercați să vă țineți impulsurile sub control, nu acționați imediat cum primiți vestea. Analizați foarte bine faptele, fiți precum justiția. Fiți precum justiția și încercați oarecum să vă folosiți inteligența, acea gândire rece, exigentă, exactă. Bazați-vă foarte mult pe adevăr, pe sinceritate. Știu, aș spune că există anumite chestiuni juridice în care cel mai bine ar fi ori să consultați, nu știu, poate un avocat sau o persoană care să vă lumineze un pic mai bine, dar răbdarea și lipsa rapidității, mare atenție, toate trebuie luate pe rând, nu vă grăbiți să acționați. Este într-adevăr ceva care vine, ajunge la voi și care în primă fază vă face să luați acțiune, dar totuși lucrul ăsta va fi în defavoarea voastră. Și inițial ar fi cel mai bine pentru voi să o luați treptat, să nu vă grăbiți, să lăsați lucrurile să se așeze în așa fel încât să vedeți exact care sunt, ce resurse aveți, de exemplu, în așa fel încât, nu știu, uite, dacă vorbim de planul ăsta al muncii, eu spune că este într-adevăr o săptămână destul de optimă pentru asocieri, dar nu vă grăbiți. Da? Dar mai ales dacă sunteți în căutare de colaboratori sau de asociați pentru o anumită afacere, o puteți obține. O puteți obține, doar că nu trebuie să acționați imediat. Dacă vorbim poate de bănuți, există poate niște investiții pe termen lung care vă pot aduce câștig, dar de asemenea nu trebuie să vă grăbiți. Pentru că unii poate așteaptă să recupereze niște bani sau să recupereze o datorie. Da, sau poate ceva legat de vreo moștenire, vreo sentință favorabilă. Sunt șanse să le faceți, doar că să știți că asta necesită timp și răbdare. Ce puteți voi controla? Un 7 de cupe. Voi puteți controla ce este doar o iluzie și ce poate fi real. Voi puteți controla alegerile pe care le faceți. Să le luați, să vă faceți timp să le analizați și să faceți diferența între ce proiecte sunt fanteziste și ce este realitate. Voi puteți să evaluați ce șanse aveți în așa fel încât deciziile voastre să evite orice blocaj și să evitați orice tip de indecizie. Să urmăriți decât acele idealuri, acele scopuri care într-adevăr se pot realiza. Să rămâneți cu picioarele pe pământ depinde foarte mult de voi. Puteți avea variante multiple, mai ales pe planul muncii, dar nu toate sunt viabile sau nu toate sunt benefice pe termen lung. Așa că luați-vă timpul necesar să vedeți care sunt reale și care nu, mai ales pe plan profesional. De asemenea, mare atenție pe bănuți. Am avut, paradoxal, și uite că nu e o coincidență, pe 3 februarie o să avem un Uranus, dacă nu mă înșel, în Taur, care, culmea, despre asta ne vorbește. Despre schimbări majore, bruște, pe parte financiară. Așa că nu este o săptămână foarte bună să realizați tot felul de investiții atunci când primiți tot felul de oferte tentante.
puteți deveni foarte ușor victima unor înșelăciuni. Așa că analizați, nu tot ce e frumos ambalat este și benefic pentru voi. Cum de asemenea aș putea să vorbesc și despre o situație amoroasă în care voi să idealizați relația sau persoana și de fapt ea să nu aibă nimic de văzut cu realitatea. E posibil ca cei singurei să aibă parte, să aibă așa un pic de aglomerație, să zicem, de pretendenți, pretendente, dar de asemenea, voi sunteți în stare, aveți această capabilitate să determinați cine are valoare și cine nu. Pe cine să lăsați să intre în viața voastră și pe cine nu. Ce nu puteți controla, un op de bâte, ce nu puteți voi controla este rapiditatea cu care vor veni veștile. Se pare că există o energie care se îndreaptă către voi, o energie care aduce o comunicare rapidă cu persoane la distanță, posibil cu călătorii, poate chiar cu avionul pe calea aeriană sau cu răspunsuri foarte rapide. Negocieri, poate chiar mutări, care se vor desfășura foarte rapid, posibil să vă ia prin surprindere, dar pe care voi nu le puteți controla, ele vin și voi trebuie să le luați din mers. Ce aș putea să vă dau o veste bună? Chiar dacă voi nu puteți controla anumite lucruri, anumite situații, să știți că pe partea profesională puteți avea rezultate rapide dacă țineți cont de aceste două cărți pe care tocmai le-am comentat. Pot apare propuneri de joburi, dar de asemenea ține foarte mult de voi să le analizați și să le triați. Da? Să știți exact, să obțineți informații. Și cu siguranță o veți face pentru că voi sunteți căutătorii zodiacului. Avem, dacă se vor lua niște decizii corecte, în funcție de veștile, da, schimbările care survin în această săptămână, vă puteți îmbunătăți chiar și situația materială. Încercați, ca și sfat, să nu cheltuiți bănuții pe lucruri chiar inutile, care nu au foarte mare importanță. De asemenea, pe partea sentimentală, cei care sunteți într-o relație, dacă există ceva de rezolvat în relația voastră, depinde nu doar de voi, dar depinde foarte mult și de celălalt, cum se pune în mișcare celălalt. Cei singuri pot avea în această săptămână parte de aventuri foarte rapide, care pot avea viitor sau nu. Că există pasiune, că va exista pasiune și senzualitate, da, cu siguranță va exista. Dar eu aș spune că se preconizează mai mult o dragoste de scurtă durată decât ceva pe perioadă lungă. Și cumva asta nu va depinde doar de voi. Logic, va depinde și de o altă energie. Haideți să vedem acum și ce mesaj avem din partea pădurii mistice. Și uite că se confirmă faptul că se poate începe un nou capitol, așa cum am văzut și cu energia bufonului. Știți ce se spune apropo de energia bufonului? Că știți foarte bine, prin epoca medievală, atunci când regii, împărații aveau câte un bufon ca să îi înveselească. Nu interesa dacă acest bufon poate avea și el trăirile lui, poate avea și el problemele lui. El trebuia să-l facă pe rege să râdă. Și trebuia să poarte acea mască a bucuriei false până la urmă, pentru că știa ce l-așteaptă, dar trebuia în permanență să vină cu glume noi, cu idei noi. Este o energie care vă marchează și pe voi în această săptămână. Faptul că va trebui să vă adaptați din mers. Precum bufonul se adapta la bunul plac al regelui, voi trebuie să vă adaptați la situațiile noi care apar și să faceți jonglerii.
în așa fel încât să le descurcați pe toate într-un mod cât mai plăcut și cât mai viabil și cât mai bun. Ceea ce nu este ușor, dar care, desigur, vă poate aduce un nou capitol. Așa cum bine am văzut cu Uranus, avem această inovație, avem schimbare, avem originalitate, avem independența, ideea de a lăsa ceva vechi în urmă. Ce ne spune acest mesaj? Dacă mediul sau planurile actuale te fac să te simți blocat, blocată, încearcă să începi un nou proiect sau să deprinzi o nouă abilitate. Folosește acțiunea pentru a începe din nou, pentru că fiecare zi este un nou început și ai dreptul de a alege cum să scrii propria ta istorie. Nu trebuie să-ți fie teamă de schimbare, încep deja și scrieți propriul capitol strălucitor. Este de fapt un îndemn atât de simplu și de multe ori atât de complicat de înțeles, de a vă da seama că fiecare dintre noi, nu numai voi, fiecare dintre noi, cu fiecare zi care trecem, noi mai adăugăm o pagină în cartea propriei noastre vieți. Și depinde foarte mult de noi dacă atunci când avem șansa, oportunitatea să schimbăm ceva în viața noastră, pentru că să știți, am persoane care îmi scriu și îmi spun, uite domne, eu aștept schimbarea să vină, dar ea nu mai vine. În primul și în primul rând, viața ne dă șansa schimbării, dar dacă noi nu o facem, ea nu se produce. Și este percepută ca și cum, de fapt, schimbarea n-ar veni, care până la urmă, șansa vine, știi cum e, undiță avem, dar dacă nu ne apucăm să o aruncăm și în baltă să prindem pește, degeaba o avem. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Iar dacă energia și mesajele și modul meu de a face această lectură au rezonat cu voi, eu mă bucur că sunteți aici și dacă nu a fost așa, atunci, desigur, nu trebuie să uităm că fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească. Așa că nu am nimic împotrivă cu cei care nu au rezonat poate cu această lectură sau cu modul în care ea este prezentată. Eu oricum țin să mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici, alături de mine, să vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, să aveți echilibru, pace interioară, iar până ne vom revedea la o nouă lectură, desigur, să fiți iubiți, dragilor!